Știi, așa sperzi tot tine. Mamă, ce mai avem aici? Mamă, gata, gurița ta! Da, mai fac. Du-te, bă, de aici, nu cred, bă. Du-te, dracu, nu cred. A, ce dă, ce udă. 5 puncte. A, piscă de trist. Ia uite. Știi, așa sperzi tot tine. Mamă, ce mai avem aici? Mamă, gata, gurița ta! Da, mai fac. Du-te, bă, de aici, nu cred, bă. Du-te, dracu, nu cred. A, ce dă, ce udă. 5 puncte. A, piscă de trist. Ia uite. Alătați prietenul dat, să vă abonați, like. Și dacă vă place joculețul, să scrieți în comentarii. Se numește joculețul nostru 1, 2, 3, 4. Că pentru că se joacă în 4. Și noi suntem 2, băblegi, care ne-am apucat și noi de filmat. Așa că ne simțiți, să vedem și noi cu noi, o dată în viața noastră. Nu-l ascultați, dar prieten, că nu știe ce vorbește. Cine mă eu? Cine mă eu? Băi, ăsta fricele, ai grijă ce vorbești. Și mai are mașina singură. Ia, popită cu... Bă, așteaptă-mă! Bă, nu mere, bă, nu fi pula. Să știți că el e roșu și eu sunt alba. Bă, nu fi... Bă, du-te, Dracu, bă. Da, dragi prieteni, te fac eu Nu. Iuhu, Grisele! Angeliato! Am câștigat, tu ai pierdut. Și o dă. 86. Au. Campeon. Nu uitați să dați un like și să ne scrieți comentarii dacă vă plăcut.